Bine v-am regăsit, dragi prieteni, la o nouă întâlnire de aici din redacția dumneavoastră preferată, On Record, un proiect susținut de luba.ro. Dragi prieteni, ne găsiți pe Instagram, ne găsiți pe Facebook, ne găsiți pe YouTube. Vă mulțumesc tare mult că sunteți din ce în ce mai mulți alături de noi, pentru că ați văzut, până la urmă, nu eu, nici acest studio minunat, ci oamenii, invitații, fac acest podcast să strălucească. O să vedeți o poveste astăzi fabuloasă, spun eu. Sper să-mi iasă cum îmi doresc eu, cu un miros special, un miros ce cu siguranță 90% de pe această planetă se trezește, cu miros de cafea. Dragi prieteni, am o poveste, un creator, un povestitor, un om de toată isprava. Invitatul meu se numește Mihail Florescu, este român de-al nostru, numai că prin anii 80 a decis să plece din România, exact. Dar o să ne spună domnia povestea aia. Bine v-am găsit, ce faceți? Fac bine, zice, în ciuda vârstei. Mai întâi de toate, lăsați vârsta, că vârsta este o cifră. E un număr, exact, e o cifră, dă o naiba. Eu vreau să vă întreb, am scos de la naftalină 2 cești de cafele. Belisime. Ce notă ne dați pentru ele? Nu dau 10, că n-am avut niciodată în viață, nici la facultate, nici la liceu. Aveți un 9 plin. 9 plin. Eu un porțelan superb. Vedeți, v-am cucerit. E foarte fin, este o deschidere atât de mare a ceștii, o greutate justă. În plus, mă face să mă gândesc puțin, a zice, la arta japoneză. Bine, asta nu înseamnă că trebuie servite tot anul. Deci este imaginea, acest desen a unui anotimp care-i toamna. Când se bea mai multă vedeți cafea. Ce detalii v-am asta spus e cu gheișele, știi? Este o artă pe care aduceau în funcție de anotimp, da? Este o carte splendidă care se numește Țara Zăpezilor, vi-o recomand, și este toată viața gheișelor, care e o chestie fantastică. Le confundă cu prostituatele, ignoranții. Nu, e o doamnă de mare cultură, în primul rând cultură și apoi celelalte, da? Ce frumos. N-am fost în Japonia, dar mă voi duce dacă mai am timp. Păi aveți timp. Mulțumesc, asta voiam să aflu de la tine. Care este povestea noastră vis-a-vis de, v-aș putea numi regele cafelelor? Eu sunt puțin, nu sunt modest. Stați puțin, acum. În țara românească, da. În țara românească, Post. Da. Industria este uriașă. Sigur. Adică, sigur. Clar, nu poți să compari o nu cafea. Nu mi-a zis nimeni, rege, îți mulțumesc. Da? Știți, de obicei, eu am lucrat la o televiziune, prima televiziune comercială din România și veneau oameni foarte interesanți și le spuneam, dom'le, regele varicelor, pentru că era cel mai bun care opera varice la momentul respectiv. Regele, nu știu. Da. Și uite, vedeți, aveți un... Zice, da. În primul rând că încep în anii 91 la Timișoara. Sunteți bănățean? Nu, n-am nicio legătură. O parte din familia mea, arhitecți și doctori, sunt acolo și m-au atras vraja asta, vino lângă noi, frate. Nu, sora mea, doctorița Negrișanu. Și atunci, venind din Italia, conduceam mult și zic, hai să pun ceva. Și am pus în centrul Timișoarei, Iprotim 2A, strada Paris 2A, Iprotim, Institutul de Proiectori, o splendidă torrefațiune, cum zic italienii, ceea ce înseamnă o prăjitorie de cafea, care a avut un ecou atât de m-a determinat să plec după 2 ani, pentru că oamenii aveau niște cafele nemțești, cafele din Austria, și cineva mi-a spus odată la Herculane, unde îi ofeream acest cafe mic, primul brand înregistrat de mine la Osim, și m-a trimis cu recomandare, vorbește cu directorul că eu sunt medicul stațiunii. Și el, dragul de el, cred că pot să zic pace anima sua, care avea cam vârsta mea acum 30 de ani, sau dacă trăiește e un erou, și îmi scoate o pungă, o spun, o cafea nemțească foarte difuză aici de Jacobs. Eu care prăjisem, mă concentrasem, o cafea, o mișelă extraordinară, și nu vă supărați, dar eu am maximul. Ce-mi puteți oferi mai mult decât cafeaua asta? Am început să râd și zic, într-adevăr, nimic.
Asta e modestie, asta e, ce să explic. Dar spuneți în ce an se întâmpla nebunia asta? Exact în 92. 92, am înțeles. Da. Și în atunci 92. treceau, era contrabanda aceea din Occo, nu? Și era o lume și pe vremea lui nebună. Ceaușescu era o contrabandă cu Sigur, cafeaua. camioniștii, toți, asta era moneda de schimb, cu mărculițele toți și le economiseau să facă aceste cumpărături care erau, din punctul meu de vedere, acum, am băut și eu Jacobs, am băut și eu Wiener, pentru că era maximum, vorbesc de anii înainte de 80. Dar există și cafeaua Jacobs alta față de ceea ce o servim noi în comerț? Adică știi ce vreau să zic? Există nu și... vreau să-mi atrag antipatii, pentru că toți care astăzi vând Jacobs au fost copiii mei, da? Cum e Lucian Cafe, care a fost mult timp clientul meu și el a devenit regele cafelei, a fost premiat la München și asta mi-a făcut plăcere, da? El vinde o cafea, acum nu pot. E o diferență între cafeaua artizanală. Eu n-am nici măcar mașină de împachetat, pentru că stresez bobul, pentru că sunt nebuni, macinatura trebuie să fie cu mașini tradiționale, cumpărate de la o firmă românească și sunt orgolios de chestia asta, pentru că ajutăm economia românească. Asta trebuie să fie ideea. Sigur că mă puteți acuza de naționalism. Da, mă rog. Anunțați-mi. Eu vreau lucruri românești, că România poate. De ce nu? Da? Și, bun, în 92 ce se întâmplă? Veniți? În 92 mă plictisesc la Timișoara cu bănățenii mei pe care iubem înainte și acum s-a prescris. 30 de ani iubesc și acum. Am avut o reticență. Și atunci, ce să vă spun, am venit la București în căutarea unui spațiu. Am copilărit pe Elizeanu, nu? Deci halele Obor, toată piața Obor, eram acasă. Și văd acolo că o să fie... M-am ocupat o perioadă de importul puilor din Italia, pui congelați, după care am zis, domne, hai să aduc mașina de la Timișoara și a venit domnul, un mare fotograf de renume la nivel mondial, acum Leonard Alecu, un tânăr emergent, terminase Politehnică, și hai să facem pui împreună, să facem și noi câte ceva. Comerț, cum era nebunia aia de busolare. Dar îl făceam cu camioanele. Adică nu... Fiind cu 2 pui. Deci, afacere ca lume. Și atunci când am văzut că am spatele ăsta, avem bani, avem de toate, am fost cu Leonard la Timișoara, am botezat brandul, că nu dădeam deci de aici vine Leonard. Florescu. Da. Deci de aici vine, am înțeles. De la Leo vine și ne auzim și merg pe la mostre. Acum am fost la Veneția, a avut o mostră de fotografie, el trăiește în Groenlandia, e nebun complet. Și face numai ghețar, numai chestii fantastice. Și de 30 de ani dumneavoastră cu partenerul noastră nu v-ați certat o clipă pentru bani? Nu, dar eu cu el, fiecare cu business-ul lui, pe urmă. Da, dar numele îl folosiți acum. Sigur, am înregistrat. Și nu v-a zis niciodată, băi, dăm și mie ceva din... Ce să-i dau, mă, când dă el mie? Din când în când apelez. Am înțeles. Da. Deci v-ați folosit practic de prietenul noastră de afaceri? Dar ulterior am înregistrat încă 12 branduri la Osim. Am avut cu un oarecare Florescu, îi zic oarecare, că așa, un proces care a durat 9 ani pentru marca de Avedis. Și am câștigat procesul cu sentință plină, după recurs, după toate etapele unui proces, nu? Asta e tot. Și am lăsat Leonard Cafe, că cu ăsta am început și ăsta mi-a dat. Am am branduri nebunești, am Mița Biciclista, care e de 7 ani înregistrat de mine, acum o folosesc alții, dar începem să facem o procedură pentru că Palatul Cercetorilor a început să funcționeze cu sărbători și dau o cafea no-name, nu vreau să spun ce cafea dau, propunându-le cafeaua, ei îmi spun, am înregistrat la Osim. Suntem în faza în care n-au cum, 7 ani a căpătat notorietate marca mea, de ce vorbim, de ce? Și probabil
O să ne înțelegem că... Și 92, 93, 94, când a început A început succesul în real? 93, când mutându-mă într-un spațiu, e bine să nu mă aduc aminte, dar acolo s-au făcut mulți bani, pentru că eram pe strada Avrig numărul 2, Lângă Obor. lângă Obor, deci era ProTV-ul, se trecea prin față și am inventat o chestie, marcă înregistrată și asta, Târgul Cafelei. Și o făceam în spațiul ăsta incredibil unde existau încă cuptoarele neridicate, nevândute, așa, de îmbutelia Cico. Deci era într-o fostă sifonărie. Eu, tu nu știu, sifonăriile toate din București au devenit clienții mei după ce am început să fac 3 blenduri care le am și astăzi. Michela italiană, pentru că m-a învățat un maestru în Italia, Sandrolini, pace anima sua. Apoi am făcut de Gusto Suprema și am zis, stai puțin că mai există o cafea care înseamnă 100% arabică și am făcut Michela Oro. Deci un amestec de 6-7 tipuri, nu acum, secretul e secret. Dar de unde ați luat secretele astea? Pleacă totul de la compania mea de viață, a zice, care avea fabrică moștenită de la bunici, de făcut, de prăjit cafea. Soția noastră, practic. Da, avem un copil împreună. Să vă trăiască. O splendidă Caterina Deci, iată, Florescu, acum încă o dată medic, se adeverește că în spatele unui bărbat puternic stă o femeie și mai puternică. fără îndoială. Deci recunoașteți chestia asta. Absolut, sunt de acord. În loc să spună vino acasă, eu lucram la Rang Xerox, că știam foarte bine, spunea, du-te acolo, faci în țară la tine, e păcat, ai fost avocat, ai profesat puțin, toată copilăria mea, pe Lizeanu, halele, Obor, apropo de ce ziceam, m-am dus cu totul acasă, nu? Între bănățeni nu m-am regăsit de altfel. Și aici a început să vând cu coada. Am făcut, se numea Lo Spazio del Café, adică unde se vinde cafea. În spate era prăjitoria. Oamenii mă acuzau că diminețele nu mai pot deschide geamurile la blocurile de vis-a-vis. De atâta miros de cafea. De atâta miros. După care aceiași oameni, aici am mai început o istorie foarte drăguță, pentru că trăind în drumul taberei cu mama mea, de îndată mi-am luat vis-a-vis de ea o garsonieră când vin să nu stau cu mama în casă. E bine, la un moment dat mă trezesc cu o mașină de cusut Singer, zice mamă, eu nu mai cos. Celelalte surori ale mele erau fiecare, cea la Timișoara, alta stătea în Berceni și zice, las-o pun la tine că și așa, ai loc mai mult. Și pune mamă și-mi vin idei ca să iau această mașină și să o duc în acest Spacio Peril Cafe, care era de fapt vânzare pentru acasă cu 100 de grame, cu nu știu ce cafe mai proaspăt prăjită. Nu exista. Puțin mai scumpă față de ce găsea în comerț. Eram acolo pentru că și prețul, bursa cafelei verde, dar puțin mai scumpă, pentru că atunci când a invadat piața aceste cafele pe care eu le numesc cafe comerciale și atâta, eu am venit cu o noutate, cafe pe loc prăjită, ceea ce mi-a dat. Dar la Târgul Cafelei, că asta e frumos, prăjeam în direct cu o mașină de 30 de kg, ceea ce înseamnă 100 de kilograme. Aveam deja o mașină serioasă de prăjit pe oră, da? Și chestia asta nu văzuseră o mașină cu roata cum se învârte. Era o premieră pentru români. Dar era o chestie extraordinară în Piața Obor. Stăteau la coadă. M-am dus o dată la 5, că aveam întâlnire cu unul din Hațec, care zice, domnul Florescu, eu pe urmă trebuie să continui să mă duc să-mi iau copiii de la Constanța. M-am dus la 5, era un frig, era un maghiar, mi-l aduc aminte, în mânăcuțe scurte, erau minus 15 grade, când l-am văzut pe ăsta, stai un nebun, zic să-l dau afară. Nu, el mă aștepta la 5 dimineața. A venit și a luat saci de cafea și era atât de fericit că... Ca să vânde și el la Da, acolo? la rândul lui. Iar în piețe, deci asta după Giurgiului și cealaltă, veneau 2 magazine alimentare, cum se numeau, și duceam cu saci de iută, că nu aveam încă un brand.
Nu aveam o mașină de lipit sau o mașină automatică care să facă. Eram un nebun, un primitiv. Care Dar legal, domnul Florescu, cum aduceați cafeaua în țară? Pe blat. Nu știu, bănuiesc că nu. Că după alcool... În perioada asta au existat niște cetățeni arabi care făceau importurile și mergeam undeva în Pantelimon și cumpăram saci de cafea, le prăjeam și le dădeam. Imediat după, vorbesc de anii 94, am început să import câte 12 tone, dar ele au accize. Ele accize la cafea plus TVA-ul. Ele o nebunie, da? Transportul de asemenea influența foarte mult și atunci am intrat în bursa cafelei să am preferențiale prețuri. Acum import cu containerul din țările de origine. E a doua încercare. La Constanța? La Constanța și de acolo cu tirul până în depozitul meu. Autoritățile române, Ministerul Finanțelor, cine trebuie, vă ajută sau vă... Sigur. Deci e ok. E foarte știți, ok. comparând vremurile... Numai că eu trebuie să mă opresc în port la Trieste și să-i fac vama. Pentru că ei au această abilitate, acest raport cu țările care produc, nu? Trieste e unul din marile, Hamburgo, Trieste și mai e ăla în Olanda, că nu iau de acolo, că mâine aveam de numai ideea. Bine. Rotterdam, bravo. E bine, și această chestie, o cafeaua crudă devine un business, dar businessul ăsta te ajută. De ce? În momentul când scade piața, cum s-a întâmplat în timpul pandemiei, nu? Acolo orice. Deci s-au închis, toată lumea nu știu ce, dar ele au cei producători mici, producători însemnând cei care prăjesc ca și mine, la Craiova, care e un bun client al meu și acum, deci cei care sunt mici medii, cu mașini de capacitate de prăjire, nu foarte mare, deci vorbesc de 3 kg, 5 kg, cumpără de la mine și atunci îmi pun și ei știu că totdeauna ne tocnim acei 50 de cenți, dar la cantitate se adună. Se adună, nu? Da, corect. Chestia asta se face că atunci comisionarii din Trieste pe care îi cunosc, pe care îi vizitez, suntem prieteni, nu? Pot să și spun cine sunt, de ce să le spun eu brandul ăsta? Corect. Se duc, se repet toți acolo, da? Deci, legătura mea cu acești oameni minunați este de circa 25 de ani de când am început. Ne vizităm, ne întâlnim cu ocazia târgului, cafelei făcut. Să continui cu târgul meu. Așa, povestim de târgul ăsta în premieră, practic, pentru români. Da, a fost o premieră. demențial ele. Da, și dumneavoastră, la rândul dumneavoastră, cred că ați luat-o de undeva ideea, nu? Nu, eu sunt nebun, trăiam deja de 12 ani și trăiesc încă în Italia și eu sunt un mare inventator. Unul care 12 branduri, 10-12 le aveți flair în lucruri frumoase. Pentru că eu am fost un campion în Italia la vânzări, la Xerox, care era o putere extraordinară. Eram singurul agent român din 14 agenți care avea filiala din asta și am luat 2 premii. Cu unul am plecat în America, pe urmă m-au dat afară că am uitat să mă întorc după o lună și m-a lăsat și nevasta dinainte actuale. Am găsit la 2 noaptea după 3 zile de viaj, pentru că au fost o demență cu timpul, nu? Veneam din California, am schimbat la New York în sfârșit și am intrat, la 2 noaptea am ajuns 3 dimineața, că era cursă doar pe Milano, cu zăpada, așa mi-au că aminte mergea, închis. M-am dus jos și am dormit, nu în pivniță, dar într-o debara care aparținea asta, aveam o cheie acolo, am tras puțin și am dormit pe valizele mele cu Pan American, toate valize de alea, firmate pe vremea aia. Și atunci și nu v-ați sunt bun la vânzări eu. Da. Și soția a doua zi dimineață ce a zis? Aceleași valize le-am mutat. M-am apucat puțin de turism. Și cât a durat? 2 ani. 2 ani. Fără copii, fără nimic. Probabil că era de așteptat, diferența de vârstă. Dar vedeți, a fost un șut în fund, un pas uriaș înainte, nu? Lăsarea, da. Altfel aș fi un bătrânel acolo pe la Xerox, probabil luam grade, sau aveam avocat. O pensie de 2. Avocat am încercat puțin, eram convocat mereu de tribunal pentru traduceri,
Aha. Și asta era deja, eram în acest ambiente, trebuia 2 ani, avocatul Stane, bulgar, 2 ani de diferențe, dar el era mai greu cu limba. Și un avocat care nu vorbește, Dumnezeule. Da, sunt avocați care nu vorbesc și totuși au succes. Da, sigur, dacă ai geniu poți așa. În București ce studiați ați terminat? Ce liceu? Liceu Cantemir. Liceu Cantemir. Unde am fost răsfățatul fraților Ursulescu. Da. De ce? Florin a fost mentorul meu. El m-a crescut. Pentru cei care nu știu, vorbim despre Florin Silviu Ursulescu și Taviu Ursulescu, Octavian Ursulescu. Și Octavian, dar Florin era mai aproape de mine. Dar de ce aveți emoțiile astea când vorbiți de acești doi mari? Mă rog, unul nu mai este printre noi. Pentru ăla a fost ceva incredibil. Am auzit în brațele mele, aproape. Eram în țară și m-am dus la el și mama lui trăiește, de 2 ani nu știu, m-a sunat el Octavia, care este fiica lui, și m-a sunat și zice, ce faci, cum ești? I-am răspuns și am sunat-o ca să întreb de mami, nu? Doamna Ursulescu, la 97 de ani, îi duceam la casa asta frumoasă, tot în spate pe la Făinari, în cartierul nostru, îi duceam ziarul Sportul. Mai exista? Mamă, nu mai există. Există, caută-l bine la de-asta. Ținea cu Progresul și ne lua la stadion cu ea cu puii ei, cu Tavi, cu nu știu ce și cu mine mai mic. Progresistă când juca oaidă. Eu am niște povești de-astea de viață pentru... Deci, practic, ați copilărit cu Taviu Ursulescu și cu fratele lui. Tavi a fost colegă cu sora mea, care e medic, profesează încă la Timișoară. Și iar Florin era mai mare decât toți, mai mic de statură, da. Însă am fost în acea... Eu acum încerc să scriu Băieții din Lizeanu. O carte? Da, am început-o și mă opresc mereu, pentru că sunt leneși, ce să mai vorbim. Da, e oricum da, business-ul mă atrage și atunci am o chestie așa. Cu Tavi și cu Tavi prezentatorul, din când în când, eu venind la Timișoara în anii aia, mai era la Sala Sportului cât un spectacol. Prezentat de Tavi Ursulescu. Așa. Și mă întâlneam, bă, ce faci aici? Dar tu ce faci, Tavi? Nu știu ce. Aia Gil Dobrică l-a prezentat, a fost un spectacol prin 92 de extraordinar, da? Ce ani frumoși, ce ani frumoși. Da, ani splendiți. Am uitat să vă întreb un lucru. De ce ați ales să plecați în Italia? Că n-am înțeles de ce Italia și nu Germania, că era la modă. Italia nu prea era la modă. Deci, eu, de mic copil, nu continui pădure. Da. Așa, am fost un bișnițar, cum se numește. Era o perioadă când exista această confuzie pe Bulevardul Magheru și peste tot. De valutiști? Italieni. Aha. Veneau după fete pe care le luau și de neveste, altfel nu știu cum le mai luau, și atunci, care am spiritul ăsta mercantil, a zice, am început să vând, toți mă întrebau pe stradă, eu știam 25-50 de cuvinte. Și aici, la un moment dat, am întâlnit un om cu care vorbesc, care e un geniu în toate cele, Angelo Lonati. Este încă cu vreo 5 ani mai mare decât mine și zice. Îmi spuneau Costel, le plăcea de la Franco Costello, poate, nu știu de unde. Da. Costel, nu Michele, cum mă cheamă astăzi în Italia. Costel, tu e bișnițar, învățați? Și eu ziceam, da. Vă plăcea? Da, îmi plăcea foarte mult. Și atunci în căsuța mea din Brădești, Popescu Asan se numea, îl ospitam, venea și vindea lucruri vechi, poșete, tot ce găsea el pe acolo și le vindea. Surorile mele, alți prieteni din Mahalano, era bun prieten și cu Doru Lepădatu, pentru că într-o noapte marele operator de la televiziune, care a dispărut acum câțiva ani, și Doru a venit o iarnă cumplită și am mers să iau de la Urziceni porc și vin de Crăciun, că avea mama niște fine acolo. Și avea o mașinuță ăsta demențială, n-am văzut-o, parcă era din Paperino, NSU Prinț. Ai auzit de marca asta? Nu.
Cred că erau două, una o avea Angelo și am plecat cu mașinuța asta să ducem pe drum, zăpadă atât, un viscol de nerocit, el mai sensibil fiind din Italia, eu așa, și a făcut o gripă și pneumonie, sora mea era studentă deja la medicină, toată asta și a stat la Dorul Lepădatu în casă, nu că el avea loc mai mult, stătea pe Lizeanu, unde a fost cândva un cinematograf. Acum e un supermarket, nu? Probabil, sau o frizerie de asta pentru șmecher. Da. Deci știu că e un supermarket acolo unde a fost cinematograful. Da, așa și cinematograful Melodia. Așa era. Și pe un bărbieri unde mă tundea unchiul meu, că tatăl meu a fost foarte mult prin pușcărie, s-au fugit. Mă tundea la zero. Cum se ducea la școală, auzea două fratele mamei. Îmi pare rău. Și ăsta făceam un frizer odată, meu că aminte, aveam 15 ani. Și a zis, eu nu pot să o fac, că de-abia și-a scos toți bănuții din buzunar să plătească un plastic. Mă dusese în plastic după ședința cu părinții. Îmi pare rău, zero. Deci, frizeria de acolo și pe urmă Spitalul Colentina, școala erau toate 6, legate. Da, foarte frumos. Foarte Da, haideți să vorbim puțin. Brandul ăsta la dumneavoastră l-ați făcut și cafenea, să înțeleg, fizic undeva. Deci, al brand este atelierul de cafea Leonard Cafe. Și sunt fizic în București? Le avem în București? În București avem două. Avem unul în Drumul Taberei. Am fost 6 ani la Hanul lui Manuc. Corect. Chiar în Han, strada Halelor. Ultima locație din Han, pe Unirii. Mi-aduc aminte, da? Da, erau pe scări și era într-un fel făcut... interbelic total. Da. Și ce s-a întâmplat acolo? Totul. S-a întâmplat că au avut o ofertă. Domnul Dragoș? Cine Dragoș? Dragoș n-are nicio treabă, e chiria și el. Nu e proprietarul Hanului Manuc? Cine Dragoș? Este familia Cantacuzino. Cantacuzino, și el a închiriat, a subînchiriat. A închiriat, cum am închiriat, era chiriaș ca mine. Te salut, Dragoș. Da. Suntem prieteni cu toți. Foarte bine. Pentru că e furnizorul Casei Regale. O să ajungem și la povestea asta cu furnizorul Casei Regale. Și la Hanul Manuc, de ce s-a întrerupt activitatea? Am avut experiențe nu prea bune, în sensul că toți care luau în locație de la mine, cu brandul meu, cu tot ce înseamnă... Le francizați, practic, nu? Da, nu propriu, n-am avut chestia asta cu franciza și nici nu-mi pare rău. Dacă până la vârsta asta n-am făcut din cafea bani, francizele astea sunt pentru tineri și bravo lor, și am început acum vreo 15 ani. Avem ideea asta să fac franciză, pentru că la Constanța, la Brăila, avem multe magazine. La Brăila acum se deschide al 3-lea, dar la un nivel foarte grozav, nu? Am avut la Târgu Mureș, cel mai frumos din țară, de departe, acum e la incredibil, la Bistrița, în orașul Bistrița, în centru, în orașul ăsta gotic, e o splendoare cu picturi, cu obiecte vechi, au același cult ca mine, sunt copiii mei. Am lucrat vreo 20 ceva de ani și ăștia mergeau la școală în niște căcăcioși mici. Și acum sunt, tatăl lor s-a dat deoparte puțin, că-i bătrân, Baghea, cum îi zic eu, și ardelene ăștia au făcut la Târgu Mureș. Deci m-ați zăpăcit. Câte cafenele Leonard există în România? Cafenele? Da. Chestii? Da. Să zic 15. 15. Nu mai mult, poate. Și 14. Văd, știți ce îmi place în noastră? Că nu v-ați... Vedeți, uite, aveți una în Drumul Taberii, trebuia să fie în centrul Bucureștiului. Aveți avut la Hanul lui Manuc. Mi-ați spus, da. Mai am una în Balta Albă. Balta Albă, vedeți, locații... Din Carol, e una mică și frumoasă, când vii din Făinari, pe colțul acela, înainte de a ajunge la rondul de la... Când se termină? Nu, pe Moșilor, greșesc. Pe Moșilor, da. Simona e oscilantă, asta e. Deci... De ce ziceți? Că prietena noastră are o cafea de la dumneavoastră, nu? Da. Nu, eu trebuie să facă mai mult, să și prăjească puțin, că e un băiat acolo. Păi n-are prăjitor, probabil. Îi duc tot, dar nu pentru că e comodă. Apropo că mi-ați pomenit și ca o chestiune, Casa Regală bea cafea de la dumneavoastră. Ce? De cât timp se întâmplă? 12 ani.
De 12 ani. Deci Și cu 2 ani, că înainte de a ajunge la Casa Regală, trebuie să fii urmărit puțin ce faci din punct de vedere moral, din produsul, dacă este acceptat, și de ce nu omul. Trăia și regele și regina. Sigur. Da. Că acum știți, Casa Regală o cam ce? critică unii, alții... Ce, cafeaua nu? Nu cafeaua, vorbim de Casa Regală. Asta e treaba lor. E democrație, nu? Pentru că de altfel cei mai buni furnizori de la lapte, Majun, cafea, iată. Majunul prietenii mei sunt toți, că ne întâlnim. A fost acum, n-am putut să mă duc, am avut o chestie serioasă, la Hilton, în fiecare an se ține întrunire, vin din toată țara, diferite. Așa este. Și se dau premii furnizorii. Se dau premii. Eu sunt cam cel mai vechi. Domnul Florescu, cam câtă cafea bea Casa Regală pe an? Depinde, pentru că eu fac confuzie. Se pare că Maestatea sa și cu Prințul Radu beau din comoditate și capsule, care nu sunt ale mele. Eu le-am făcut, dar am abandonat chestia asta, pentru că mă enervează mașinuțele astea care se pun de plastic, bași capsula, adică mi se pare o depreciere a artei cafelei și a cafelei în general, dar nu că le condamn, nu? Însă nu pot să știu că eu o duc la... Mulțumesc, domnul Tucă, să trăiți! Așa, președintele Casei Regale și directorul, de fapt, și duc la Palatul Elisabeta această cafea, care se bea cu plăcere și așa mai departe. Nu mă întrebați mai mult. Ați spus, nu, am înțeles. Ați spus mai devreme că nu stresați cafeaua. Este un stres dacă eu fac în fiecare dimineață o cafea la ibric? Nu, e extraordinar cafeaua la ibric, dar lumea nu mai are timp, din păcate. Totul e să ai timp. Să faci cafeaua cum se face, să ai eventual... Cum se face, domnul Florescu, cafeaua? Haideți, spuneți-ne. Nu, cum se face cafeaua ideală? Cu dragoste, iubire, spun eu, că cu dragoste. Dacă tu, în momentul când vrei să bei o cafea, înseamnă că știi de ce o bei. Deci vreau să o beau. Aoleu, dar mă grăbesc, amesteci, pui zahăr, îl pui de 2 ori, vorbești de cei care o beau cu zahăr. Beți cafeaua cu zahăr? Eu nu, de vreo 10 ani nu. Și de ce? Că am diabet. Nu, dar în general nu se bea cu zahăr, nu? Nu, da. Trebuia să renunț, puneam o jumătate de pliculeț, ajunsesem fără să știu și n-am un diabet de la care să... Nu, e o chestie așa. Dar știți că când fac excese, dar nu beau cu zahăr, că nu mai îmi place efectiv, da. Știți că se zice atunci când bei un pahar cu vin și pui apă, ucizi vinul. Da. Așa se întâmplă și cu cafeaua, dacă pui lapte, ucizi cafeaua? Sau pui gheață, nu whisky și... Da, sigur că da. Laptele îi ia din aciditate, dar cafeaua trebuie să aibă aciditate și tărie. Eu văd și în familie pune un strop de lapte, dar o chestie simbolică, nu cafea cu lapte. Atunci ne întoarcem la altceva, menado cu lapte, în sticlele acelea lapte, așa cum erau, cu cozile respective. N-are nicio legătură. Deci cafeaua se bea, vorbesc de espresso, nu? Că aici sunt eu. Să fie scurtă, nu foarte scurtă, exagerată ca la Napoli și vă vorbesc și de asta. Se bea o cafea, adică ceșcuța tradițională să fie jumate, puțin mai sus chiar. Asta e cafeaua bună, unde toate valorile și cofeina este, dar nu este cofeina. O cafea făcând-o la un anumit, adică o cantitate anumită, nu mai e bună, pentru că iese partea rea din cafea. Adică aici ai aromă, ai gradul de cofeină elevat, te trezește o cafea scurtă. La noi nu o să fie acolo. Asta e vechea modă comunistă, că o puneau pe birou, o făceau la ibric și aceeași cafea rămânea toată ziua. Un pahar de 250 de grame, mi se pare puțin, așa nu mai e cafeaua. Hai să vă dau un exemplu. Fiica mea făcea un curs, pentru că e medică, a fost la Napoli, care se zice că e cea mai bună cafea din lume. Tot și cafea napoletano, cântecele lui Modugno, nu știu. E bine,
E cea mai o scenă cafea, napoletanii mă vor ucide, mafia, drangheta, acum când ajung. Ei ce fac? Fac o cafea foarte scurtă și ți aruncă, fără să te întrebe, zahăr în ea, o linguriță de zahăr. Tu amesteci cafeaua asta, ai tăria și forța cafelei, o bei și ce extraordinar, asta e ciocolată, nu-i cafea. O fac așa pentru că ei folosesc foarte multă cafea robustă. Zic de una care începe cu capa și care e împotriva lumii. Adică cafeaua robustă este just, am și eu mișele, dar un 20%, ajungi la 30%, dar bagi și premium, Guatemala, Honduras, Columbia. Deci astea sunt cafele care fac extraordinar, sunt parfumate, nu au grad de cofeină elevat și atunci îi bagi și o robustă ca să echilibreze chestia asta, da? Concentrația să fie, o cafea bună e 50-50, mai bună e 50-60 ca să ajungă la excelentă, da? Și pe urmă single origin sau când te emancipezi, zici vreau Columbia, mâine beau Honduras, poi beau Guatemala, poi nu vorbesc de Jamaica Blue Mountain, că încep să așa, sau ca să fii paranoic, vorbești de Cupiloac, vorbești de asta, cum îi spune, în sfârșit, din țările alea cafele care costă 150 de euro kilogramul, vin vândute pe piața românească la 300. Și aveți și dumneavoastră cafeaua asta la 300? Nu. Maxim am Jamaica Blue Mountain. Care este cea mai scumpă cafea? A mea e asta, da. Și cât costă? La 95 în butoiașe vine, la 95 de euro kilogramul verde și se vinde la 150. Cafeaua scade, trebuie să ai un profit, toate cele. Și ce gen de client ar cumpăra cafeaua aceasta? Cafegii sunt nebuni. Chiar dacă se adică, întorc la cafeaua înseamnă și eu sunt cafengiu. Adică vorbim de restaurante sau... Restaurante? No, ce profit? Deci vorbim de oameni privați, oameni... Privații o cumpără, o dau cadou, le place. Am o clientă care este chiar pasionată, cumpără. Asta trebuie să ai și buzunarul, că o cafea la 150 da, te respecti pe tine, milioane. Nu? Îți place ceva, mănâncă. Îți place ciocolata cu rom, cum îmi plăcea mie de copil, care era un rahat, dar era mai scumpă decât alta. Nu? Dar vă respectați până de mic. Sigur. Haideți să vorbim puțin. Asta e. Haideți să vorbim puțin despre fabrica dumneavoastră. Unde este? Este în București? Nu. Lângă. După fabrica Cicoa Vrig, numărul 2A. Ați rămas cu aia. Dar ce se întâmplă? Repede, ce se întâmplă? Acolo? Nu, ce se întâmplă acum acolo? În Avrig. S-au împărțit, s-a vândut. Un domn care a cumpărat tot acest mare cu piață, cu tot, a făcut ceva, domnul Hărgan. Mai treceți pe acolo nostalgic? Trec nostalgic. N-aveți însă cu o bucurie în suflet care e generată de faptul tu nu poți să dărâmi, pune la punct. Era și o casă de cod din anii 20, asta e zona unde era Predoleanul, vechi și mari noștri boieri, negocianți și de toate. Păi cam mai era zona, nu? Sigur. E bine, cineva care a început, după ce am plecat noi de acolo acum 14 ani, a început o lucrare, a adus spaniol să lucreze și acum sunt 4 etaje în pământ, că erau parcări. Ar fi fost o chestie spectaculară. Au crescut copaci înăuntru, care și la suprafață. Dacă treceți pe acolo, lângă Vodafone, este acest spațiu imens, au 3500 de metri. Domnul ăsta care a început evreu-american, să investească acolo, a vrut să ne cumpere cu totul, ne-a umilit puțin. Acum are 100 de ani, vorba bine, m-am întâlnit pe el pe stradă, a zis, domnul, și că nu-i de mine. Ce să mai discut? Nu, dar vreau să spun, o investiție atât de păguboasă. Te duci și faci o chestie extraordinară, investești în 4, 7, nu știu cât, și ajungi și de 25 de ani, de 20 de ani nu s-a mai făcut nimic. Haideți să vorbim să ne întoarcem la fabrică. Câți angajați are domnul Florescu la fabrică? 8. Deci o fabricuță sau e fabrică și sunt oameni puțini?
Sunt oameni puțini pentru că sunt oameni vrednici. Vorbește tata, uitați-vă la reportaj. Uitați-vă la ei acolo. Acolo voi sunteți. Da. Așa. Și această fabrică e construită, eu fac... Ați luat-o de la zero sau e o fostă fabrică de ceva acolo? Am construit-o, mă nebunit. De la zero, nu? E o fabrică În ce foarte an? frumoasă. În ce an ați construit-o? Deci am început în 2007. 2007. Și am terminat-o aproape în 2008. Este Un an de zile a durat. un an și jumate. Și practic ce e în fabrica aia? Ce se întâmplă acolo? Deci, la parter avem o cameră eu sunt mare fan al antichităților, în primul rând, care țin de cafea și respectiva mașini de la 1900. Deci un mic muzeu. E un muzeu, da. Un muzeu. Acum nu mai sunt modest că n-am cu ce. Dar de ce nu chemați lumea acolo să vă viziteze? Pentru că este puțin în comuna Cornetu. Oamenii habar n-au că într-o țară civilizată și într-un oraș civilizat, fabricile sunt în afara orașului. Dar și supermarketurile mari sunt în afara orașului. Sigur că da, sigur. Bine. Mergând pe chestia asta, eu sunt chiar pe malul Argeșului, da? Comuna Cornetu, strada Constructorului. În sfârșit m-am dus acolo, de ce? A fost și pasiunea mea, pentru că cu 7-8 ani înainte, 10 chiar, mama mea într-o zi zice, hai, vreau și eu o căsuță la țară, ieșită la pensie, sărăcuța. Zic, hai, mami, că te duc să o luăm încolo, stând în drumul tabelei, am luat-o către sud, către Giurgiu. Și plimbându-mă așa, pe toate astea, și văd de vânzare o căsuță de paiantă. Acum nu-i de paiantă în care locuiesc eu, dar tot pe acolo e. Adică am făcut pe aceeași formă, am făcut-o din alt material normal și ca să stau așa în ton cu satul, am acoperit-o cu șindrilă. Am fost în Moldova, mi-au adus un camion, știi ce-i șindrilă? Da, șiță. E bine, am făcut căsuța asta, ea a mai trăit un an, doi, a venit, era bucuroasă că am făcut altceva, nu? Toată lumea, aveam un Audi, că făceam București, Bologna, nu? Un Audi mare, așa, nu mi-a plăcut mașinile niciodată. Da, au fost rău necesar al nostru, da. Trebuia să fie sigură să faci atâția kilometri, nu? E bine, și am văzut casa asta dragă, dar chiar la țară ești. Cum a murit, a avut și Alzheimer la sfârșitul vieții? Hai să mergem la copiii tăi, la căsuța aia mică. Copii n-am avut niciodată în căsuța mică. A iubit-o mult, însă am plantat niște palumonia, care e un pom care îți distruge casa, distruge tot. L-ai auzit de el? Nu. Adică face niște foi atât de mari și toxice. Și a fost adus acum vreo 15 ani în țară. Și cineva de la Târgu Mureș mi-a dat cadou și am pus și eu prin curte. Deci am tăiat acum așa copaci, așa, ceva incredibil. 10-12 ani vorbesc. Acum ai tai și din rădăcinile alea au dat alți puieți, te omoară o chestie de asta. Este adică pomul cel mai... Toxic sau ce? Nu, te ucide pentru că trebuie să tai puieții ăștia, nu poți să scoți rădăcinile. Am făcut lemne pe 4 ani, că am un șemineu foarte frumos acasă. Și bag în ăla și îmi place așa pentru deci, că... practic, dumneavoastră aveți casa lângă fabrică. Da. Am înțeles. 800 de metri merg pe jos, îi cer pe copiii aia care stau și mai aproape decât mine, dar nu... Și cam cât produce fabrica? Pe lună? Pe cum se... Deci am făcut, capacitatea ei e de vreo 14 tone. Eu acum mai fac vreo pe la jumate, dar stau bine și așa, cu aceiași angajați. Și pe mai e ceva în viață, zic eu. Dacă alergi după bani, mereu și ești disperat, nu o să iei niciodată, pentru așa că e. capul acolo, nu? Eu banii știu că să vină. Trăiesc. Da, adică și bani ce fac cu ei la vârsta asta? Spuneți-mi. Dar știți ce vreau Am un concurent care alergă ca nebunul după bani și e cu 10 ani aproape, 9 ani mai mare decât mine. Eu cred că tot cu cafeaua, tot cu... Da, cu cafeaua, nu are importanță. E unul și el acolo care... Dar spuneți-mi un lucru, domnul Florescu, pentru cei mai tineri care mai au încă energie și vor și ei să înceapă o afacere, de exemplu cu cafeaua, ce sfat le-ați dat? Cum i-ați îndruma să... Eu zic că principala cosa este coerența.
non molare, zic italienii. Nu lăsa, nu vezi că nu-ți merge o lună, două, încearcă tot ce se poate încerca. Schimbă brandul, schimbă Michela, du-te, door to door, bună ziua, încercați-o. Deci bătrânul Lili, știți cum a început, că a ajuns în lume cel mai mare, e din Timișoara, asta probabil știți, s-a născut la Timișoara. Deci eu știu toată povestea, am fost și invitat la Ili Cafe, nu zic, a scris foarte frumos despre mine, despre brandurile mele, da, e o poză în această carte și arată Casa Poporului ca simbol al Bucureștiului, nu? Și ce Leonard Cafe, de Gusto Suprema, Oro și respectiv Michela italiană au știut să câștige piața. Eram cam singur atunci, nu? Și era. Și acum cred eu că sunt între cei buni, da? Tradițional și așa. Dar chestia asta, Ili a început door to door cu bidoanele alea de lapte pe care din copilărie de aluminiu nu le ții. Și bună ziua, avem cafea proaspătă, miroseau ăștia. Așa au început. Și au creat un imperiu în lume. Da. Au școală de cercetare, au cursuri de așa la Trieste, e ceva splendid. Într-o zi i-a chemat la un târg din Milano să vorbesc eu cu toți copiii ăștia care erau din toată lumea. Engleza mea, puteam să vorbesc rusă, dar nu era nici ucrainian, nici rusă pe acolo, da? A lăsat de dorit și vine ăsta care ne ospita la stand, omul de la care eu import, și mă împinge și Michele, vai via, fai cagare, via detto col tuo inglese. Engleza e limba, dar generația mea se făcea puțin prin școli, era rusă și franceză. Mai mult rusă, da. Da. O să vă întreb ceva ce normal se întreabă și cred că ați putea să răspundeți sau nu răspundeți. Exactly. Ce cifră de afaceri are? Să mor eu dacă știu. Da, am delegat copiii mei să mor eu. Adică nici din curiozitate așa? Sau nu anul ăsta, că e greu anul ăsta, dar în anii, de exemplu, de pandemie, haideți că vă 3 milioane de euro, cam așa. 2 milioane, 3 milioane. Deci putem... Acum se uită ce mincinos e ăsta. Deci acum știți ce vreau, că de fapt e irelevantă suma. Milioane că sau mai mult, dar nu știu. Că nu. Eu nu sunt un om de afaceri. Eu nu știu banii. Mă întreabă cineva câți bani în bancă, tu ca persoană. Probabil că nici n-am. Sau tu. Dar ce-i cu tine? Eu sunt un artist. Iar artiștii nu-și vând ei tablourile. Le vând comercianții. Galeria, nu? Da, galeria, da. Așa este. Poeziile sunt promovate de oameni ca tine. Deci eu am altceva. Eu le creez, înțelegi? Cine le vrea, le cumpără, le vinde. Vreau să vă întreb de fapt altceva. Vorbim despre o industrie adevărată de cafea în România? Vorbesc de cafeaua nu de la raft și vorbim de cafeaua... Da. Deci, calitativ vorbesc și nu sunt modest aici, sunt numărul 1. Ca dovadă. Am avut o experiență, n-am luat de la armeni cum să furi client preferențial sau... cafeaua aia, eu o consider o artă. Eu o iubesc. E jobul meu de mai mult de 30 de ani, pentru că în Italia, în timpul liber, după ce ieșeam cu barca cu el, cu domnul Sandrolini, Cafe Sandrolini, mai există, au vândut că sunt a 3-a, 4-a generație. Și omul ăsta minunat, care mă duc la Certoza, care este așa, să-i duc o floare din când în când de ziua morților, mai iubi nebunește, și eu pe el. Pentru că el mai zicea, bagă Santos, ignorante, îmi zicea, pune Santos în toate mișelele, ignorantule, nu? Mă duceam în prăjitorie, aveam o zi extraordinară, îmi plăceau când se învârtea roata acolo. Când... Da, apropo de prăjitorii, cam câte sunt în Italia și câte sunt în România? Păi, că am văzut că nu vă feriți, să ziceți, de concurență nimica. Da. Când am început eu erau 2 ale statului și pe urmă era unul alișor înaintea mea la București. Un arab care făcea o cafea discretă, numai cu o boteza, cu tot felul de... Nu știu ce era cu ea, era foarte neagră, mi-aduc aminte, pe Calea Moșilor am cumpărat odată și am zis, Doamne, cafeaua eu o fac așa, mai bine nu o fac.
Pe urmă am început în multe orașe și sunt cam nu în toate orașele. N-aș putea să zic că la Slatina poate să avea la de fund acum din Slatina zice, hei Michele, am și eu așa. Dar în nord sunt câteva, altfel, nu știu, eu dând cafea în toată țara, am clienți de 300-400 kg pe lună sau de 1,5 tonă, nu? Nu mă interesează pentru că înseamnă, mai îmi spune câte unul, am mai deschis unul, zic, ia de la el că ești mai aproape, sufăr și el zice, nu, de la dumneavoastră după atâția ani, nu. Deci e chestie de, fiecare se obișnuiește și cu omul și cu produsul, zic eu că e important această simbioză. Cam cât costă noi când ne ducem la o... Vă uitați pe raft. Nu, asta ați înțeles. Cât costă o cafea corectă și bună dacă mă duc la o magazin de cafea. Nu magazin, la un bar, la un cafenea. Să vă răspund de ea. Nu, dar deci la o cafenea din centrul Bucureștiului, cât trebuie să plătim corect pe o cafea? 7-8 lei. 10 lei sunt excesivi în condițiile în care cafeaua s-a scumpit. Eu mă iau puțin prețul. Deci €1 și un pic, nu? €1 și un pic. În Italia costă acum €1,50, a costat €1. Eu eram acolo când costa 80 de cenți dintr-un dolar, puțin mai mic. Deci cafeaua s-a dublat peste tot. Și asta nu din cauza neapărat. S-au întâmplat multe. Cultivatorii de cafea sunt în greve, le dădea o mizerie. Eu am fost în Honduras. Sunt țările de unde luăm cafeaua, de unde luați cafeaua, de fapt sunt țări sărace, nu? Da, sunt oameni foarte săraci. Honduras are cel mai slac și are o cafea extraordinară. Nici Columbia nu e altceva. Vorbesc de America Latină, unde cafeaua e puținul care lucrează foarte mulți. Nu au mereu de-astea mecanizate de la coltat, nu? Și cu mâna omului. Da, cu mâna și plantare și curățare, foarte mulți, mai ales în zonele muntoase, cum e în Jamaica, nu? De exemplu, se recoltă numai cu mâna, probabil asta. Blue pentru că este influența oceanului și că crește la o înălțime unde nu ajung dăunătorii. Deci există dăunători și pentru bobul de cafea din faza de floare deja. Și atunci mai vezi câteodată asta. La cafeaua robustă, de exemplu, să băgăm India, Vietnamul, țările orientale, acest fenomen este mult mai, de-aia cafeaua robustă, arată mai rău, pentru că au numai influența musonilor, climă caldă. Țânțarul, domne, nu-i zic țânțară, îi zic o altă insectă. Dar cu cât crește mai sus, cu atât dăunător mai puțin, deci bobul mai curat, cafeaua mai performantă, mai aromată, dar cu mai puțin grad de cofeină, da? Care este cea mai bună țară de cafea din lume? Columbia, până la urmă, după părerea mea. Și acum de câțiva ani și cafea foarte bună și tot. Deci Columbia rămâne numărul 1. Da, rămâne cafeaua cea mai consumată, producție foarte mare, prețul e pe măsură, nu e așa, dar e o cafea. Domnul Florescu, acum de câțiva ani buni, 10-15 ani, s-a introdus la noi, nu știu dacă există și în România. Cu piloan. Nu, cafea din rahat de pisici. Nu e chiar așa. Ia povestiți-mi. Deci, e o porcărie. Am gustat-o pentru că probabil că e și obsesia asta. Acest cupiloac, care sunt niște jivine care seamănă cât de cât cu o pisică și ele mănâncă boabele de cafea căzute, că ea nu se alampică în arbust să-și ia astea, da? Căzute, deci alea care sunt în procesul de macerare și nu știu ce, ies boabe întregi. Acestea vin culese, da? Acum se întâmplă o chestie pe care animaliștii și eu ca om o condamn. Sunt strânse aceste jivine, da? Sunt băgate de-astea cum se numesc, îngrădite, li se dă aproape cuști, aproape să mănânce și iese acea chiar cafea. Este o cafea pe care eu o vindea cineva la un târg,
O cafea care costa 5 milioane kilogramul, vorbesc de milioane, 500 de lei kilogramul. 500 de lei, da? Și porcăria o vindea cu, nu știu, o sumă destul de elevată, la 50 de lei, o cafeluță de asta, într-un pahar de plastic. Ăsta e revoltă. Cafeaua trebuie să aibă gheișele cu ceaiul. Cafeaua are aceea splendidă, trebuie să fie onorată în cești de porțelan, la cafea espresso groase, altfel să dai ceva cafelei, să-i dai un plus, nu? Pahar de plastic, dar asta e în Togo. Sau, apropo, cafeaua din Togo... Deci concluzia cu pisicile nu e chiar așa. Nu, acum nici nu, dar au început cu elefanții, că fac producție mai mare, să le dea să mănânce cafea crudă și pe urmă excrementele. E real sau faceți... Nu. În ce țară se întâmplă? Cred că în Orient. În Orientul. Normal, unde se elefanți fac transport. Da, am auzit chestia asta și se pare că e reală, dar în cluburile astea exclusiviste, cum vin la noi de fițe săraci, de nici nu știu ce înseamnă, club exclusivist, da? E o nebunie. Da. Domnul Florescu, ne apropiem de final, aș sta cu dumneavoastră ore întregi. Ce planuri aveți pentru români cu cafeaua, cu business-ul dumneavoastră? De-abia suntem la... Stai să mă uit în buletin și spun. De obicei nu prea stați în țară, nu? Nu, stau cam jumate, ceva mai puțin de jumătate. Și unde vă place mai mult, acolo sau aici? Aici m-am născut, nu răspund la întrebări provocatoare. Am înțeles, da. Deci e clar răspunsul, cred că îl știm cu toții. Ce planuri aveți pentru anul acesta? Deci vreau să dezvolt foarte mult ideea de creșterea cafelei în România. Adică am început deja cu un program și l-am și înfăptuit la școala din Cornetu, cei din clasa 7-a, 8-a, că și eu la 14-15 ani am început să beau cafea, i-am chemat pe toți și un filmat foarte frumos l-am pus, 50-60 de elevi. În școala altfel au venit la noastră. Au venit ca nebunii. Exact, există o de-asta de o săptămână, a fost acum în aprilie, eu eram în Italia. Am primit peste tot felicitări inițiativa asta, pentru că, nu știu, probabil că eu iubesc Illy Cafe și e în defavoarea mea, dar nu iubesc alte cafele, normal. Și ei fac o academie a cafelei de Chili, da, e altceva. Dar așa, urăsc pe urmă negustorul de cafea care nu lasă nimic în urma lui, da? Adică vinde cafea, face banul și nu e asta. Cafeaua trebuie să aibă un suport extraordinar. Să aibă acela prima dată individul trebuie să fie, ca să cel puțin în Italia majoritate sunt domni, născuți domni, cu educație aparte. Nu zic, la Napoli, de exemplu, el e domn dacă cafeaua nașpa, că da. probabil e a treia generație, da? E bine, și atunci, de exemplu, eu am o mare colecție din cultura cafelei. Vorbim de la 1600, 1700, cum se făcea de ibric, piese autentice, pentru că pasiunea pe care tu o poți transmite celorlalți este și cu obiecte, da? Adică să vadă că tu iubești cafeaua, nu mai să faci bani, asta e. Cam câte obiecte aveți la muzeu? Nu spun că nu le știu nici eu. Trebuie să mergem și acasă și peste tot. Mergem și vedem acolo. Domnul Florescu, vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Și sunteți o poveste... interlocutor minunat. Nu? Vă mulțumesc, vă mai aștept. Oricum, ați văzut, am aflat și secrete. Ați aflat și cât trebuie să dați pe o cafea corectă la noi în București. Da. Ați văzut ce lucruri interesante și dacă aveți timp în Cornetu, poate veni oricine? Mult drag, sigur că da. Le dora am ușile deschise pentru toată lumea, dar vin din toată țara. Auziți, deci sunteți pe harta acolo la muzeele interesante. Chiar pe ăsta au venit din Indonezia, numai că mi-au spus venim cu un autocar, credeam că e mic. Au venit cu ambasadorul Indoneziei, mi-au dat premiu de excelență, m-am bucurat într-un fel, numai că era iarnă, veneau de la Casa Poporului, un autocar de 50 de persoane, ele așa. Eu,
care am lucrat ca ghidonete pe vremea, și am văzut Dita Maian, crezi că e un autocar mic, venim și noi, cum să înghizi șmecheri, că de-aia sunt șmecheri și astăzi. Da. Și când au intrat aici, m-am uitat la oamenii ăștia, era iarnă, vânt, acum 2 ani, și eram în țară. Și cum au intrat, chestia cea mai frumoasă le-am spus. Am 2 toalete sus și 2 toalete jos. Biu, au dispărut toți. Și au vizitat fabrica? Da, au fost încântat. Au stat mult la mine. Am ținut în sfârșit. Un discurs. Ei sunt mari producători de cafea. Dar și consumatori. Indonezia. Da. Mulțumesc tare mult, domnul Florescu, și ne revedem cât de curând și iată, am aflat secretele cafelei. Vă mulțumesc tare mult, dragi prieteni, rămâneți alături de noi și nu uitați să ne urmăriți în continuare. Da, salutați pe toți. Și noi. Și noi vă iubim. Atât pentru astăzi, vă mulțumesc tare mult, rămâneți alături de noi.